Și bine m-am găsit la un nou episod. Astăzi facem un episod cu prepelțe. După cum vedeți, astea sunt. Am mai făcut episoade. Una asta acolo și de cu cioc în perete. Așa. Au început deja să ouă. Cred că au aproape o săptămână de când ouă. Și le pun mâncare amestecată cu calciu, pentru că am văzut că aveau lipsă de calciu. Făceau cu coaja foarte moale. Și aici sus am pus o plasă și aștept să iasă și ceilalți puișori, pentru că am strâns-o și le-am băgat la incubator. Haideți să vi le arăt. Acesta este aici 36 de grade, dar de-abia ce l-am pornit. Trebuie să aibă maxim 38 de grade. Am aici 50 de ouă și astăzi voi mai strânge în jur de cel puțin 10 ouă. Aici le-am pus eu un bec. Acesta e incubatorul și eu mă uit aici. Și voi începe să fac videoclipuri mai lungi. Uitați, este unul acolo cu inel, nu știu dacă se vede. Este unul cu inel. Nu știu unde. Uitați, unul cu inel. Este un mascul care cântă. Nu cântă așa, are lunul de a cânta. Haideți să mergem până la porumbei. Dar înainte să mergem la porumbei, vă arăt fazanii. După cum vedeți, aici era camera unde stăteau fazanii și aici era un perete. Uitați, aici avem o fazaniță. Nu prea filmează bine telefonul aici când e o lumină proastă. Avem acolo un fazan frumos. Potărnichii, fazaniță și nu știu unde este un fazan tenebros. Am și un tenebros. Să mă uit de el și să vi-l arăt. Uitați, el era ascuns. Este negru. Aici unde era ușa am acoperit. Și avem aici un fazan și două fazănițe. Aici le-am pus mâncarea și apă și hai să mergem, uitați, potărnica, hai să mergem la porumbei. Uitați, noi mai am aici în curte. Uitați, acesta este puișorul care filmam. Le-am făcut aici curat. Am făcut un videoclip când le-am făcut curat, dar din păcate l-am pierdut, nu știu ce s-a întâmplat. Dar oricum nu era foarte reușit. Avem acolo masculul care stă pe clocit. Și am văzut că masculul răcește toată ziua și femeia toată noaptea. Aici le-am pus apă, mâncarea, trebuie să le mai pun mâncare, le pun și calciu mâncare. Și masculul are cele două ouă. Unul dintre ele trebuie să cernească mâine sau poimine. Deci în cel mult 4 zile ar trebui să eclozeze. Iar celălalt cred că 6 zile, o săptămână, este puțin mai mic. Și acolo mama la puișor, pe cea de sus, a făcut iarăși nou și de data asta nu o să îl mai iau. Cam asta a fost episodul. O să merg să vă mai arăt ce mai am prin curte, dar nu vă mai arăt, adică mai am niște surprize să vă arăt,
dar în celelalte videoclipuri. Cam acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, share și subscribe. Să facem și noi acolo, nu știu, 10 like-uri măcar. Să postez un nou episod. Și scrieți-mi în comentarii idei, nu știu, de țarcuri sau ce să le pun. Dacă v-a plăcut, dați un like, share și subscribe. Eu am fost Ionuț și până data viitoare, numai bine!